Ronaldo! Zice, mă! Îl văd să la soarcă, bă, că-i mort. Îi zic că Flocea ceva lui Ronaldo, zi Flocea! Din partea lui Flocea, cu cea mai mare plăcere și cu cea mai mare căpățână de pulă, o câte pe băța, că e foarte mici. Ai ce mai lacă. Nu lăsa de ceva putea și face fericit. Păi, Este la prost. și Ronaldo te zică ceva? Și din partea lui Ronaldo tot plouă. Aia, la plouă. Și mi-a plăcut discul de capăt. A zâmbit foarte mult din ei. Mi-a plăcut discul de capăt. Și domnule, nu știu de unde a prins castorul ăla care a pus să ia așa de ani. Și mă mir că nu i-a pierdut cu neamțul când a făcut întrecere, că neamț și am înțeles că i-a pierdut pe drum, dar Rodi a fost pe tare în natură. Dacă nu lua muie de la Binic, îi pierdea și el. Dar neamț a luat prea multă muie, i-a pierdut. Roni a luat mai puțină muie, nu i-a pierdut. Și i-a ținut și el și în ziua de azi. Filmați-l, vă rog. Ronaldo, zi și tu ceva. Ronaldo, ce tot! Sănătate și să faceți fericit. Să faceți. Ia-mi dragul Flocea. Îi zică Ronaldo ceva. Iată. Tot eu vorbesc. Îmi pare foarte rău pentru prietenul meu de Cataramă Ronaldo. El, săracul, ar vrea să spună ceva, dar nu prea poate. De ce, de ce? Pentru că dinții i-a pus prea mari. Da, dinții prea mari. El ar vrea să vorbească, dar la un par de băutură, limba e prea mare pentru dinții lui și face scurtă între ele. Așa că nu știu. De mine m-a rugat, adică mi-a spus că ți dau o ofertă. Ori să-și taie din limbă, ori să renunțe la dinți. Eu, după părerea mea, Flocea, eu i-am zis ca să renunțe la dinți. Dar de ce? Eu i-am zis să renunțe la dinți, să nu mă poate mușca de pulă, domnule. Dacă renunță la limbă, care afectul, limba cu pulă. Așa că... Se transmite ceva frumos? Da, domnule, dar nu mai poate dormi. Uitați-vă și dumneavoastră, el nu mai poate dormi cu gura închisă. Ronaldo! Ronaldo mașină. Ronaldo mașină! Uite, 23 de zile. Uite, 23 de zile. Ne traduce Flocea ce visa. Da. Că vă spart telefonul.